Salutare domnilor, numele meu este Mario Deacu și sunt CEO la Fabrica de Reclame, unde lucrăm în special cu e-commerce-uri care au atins deja pragul de 100.000 de euro și cu ce le ajutăm noi este să-și reducă costul per conversie din paid media, astfel încât să rămână cu mai mult profit în buzunar. Scopul meu prin această serie de YouTube este să-ți arăt pașii pe care trebuie să-i faci tu ca să ajungi la pragul de 100.000 de euro, ca să-l depășești. De ce fac asta? Odată fiindcă îmi doresc să văd pe toată lumea câștigând, dar în același timp am și un motiv egoist. Mai exact știu că o parte din cei care mă urmăriți, după ce veți depăși acest prag în urma aplicării lucrurilor pe care o să vi le spun, o să ajungeți să lucrați cu mine. Acum întrebarea este cum vă voi arăta eu cum să depășiți acest prag de 100.000 de euro. Printr-un brand pe care l-am luat în portofoliu de curând, de aproximativ 3 luni și care a acceptat să share-uim din ce s-a făcut înainte și ce se va face în continuare în următoarele 3 luni ca să ajungă până la finalul anului la suma de 100.000 de euro. Practic vom vorbi de lucruri practice, da? Voi încerca să vă expun lucrurile pe care le facem bine și lucrurile pe care le facem prost, pentru că adevărul este, la nivel mare drumul este același, dar dacă stăm să ne uităm gen la fiecare chichiță, diferă de la business la business și s-ar putea să facem anumite chestii care să aducă un randament foarte bun și alte chestii care să nu aducă un randament la fel de bun, dar voi încerca să vi le expun pe ambele ca să aveți de unde să alegeți. Astăzi vreau să vorbim despre importanța planului de marketing, da, pentru orice e-commerce. Mai exact vreau să cuprind 3 puncte. Cum arată un plan de marketing bine stabilit, da, pe următoarele 3 luni. 2. Vreau să vă arăt exact cu ce poate să vă ajute planul și să vedeți că el este mai degrabă o busolă, nu este ca o ancoră. Și 3. Vreau să vă vorbesc despre elementele unui e-commerce de succes. Indiferent că ai un e-commerce care este branded sau un e-commerce care este general store, este esențial să ai un plan bine stabilit. Succesul unui e-commerce nu se rezumă la o campanie de Facebook Ads care a nimerit și care ți aduce un randament foarte bun și faci câteva mii de euro. Nu. Aia este ceva pe termen scurt, este ca și cum ai dea la păcănea și ai lovit bila. Ideea este următoarea. În spatele unui e-commerce de succes sunt 3 elemente principale. Este partea de marketing, da? Este partea de logistică și este partea de financiar, care toate trebuie să fie avute în vedere dacă vrei să crești. Fiecare dintre ele are elemente și subelemente, da? Noi astăzi vom vorbi despre zona de marketing, da? Și marketingul se împarte la fel în alte 3 elemente. Se împarte în zona de trafic, se împarte în zona de conversion și în zona de retention. Când vrei să crești un e-commerce, trebuie să ai în vedere toate aceste elemente. Și în funcție de nivelul la care ești, la nivelul de vânzări la care ești tu, trebuie să te concentrezi pe unele mai mult decât pe celelalte. Brandul se numește Gauche Republic, după cum vezi aici, și este un brand de cosmetice, da? 100% naturale, care au un ingredient de bază puțin necunoscut în România, dar care este foarte popular mai ales în țările din Est, pentru faptul că este folosit de japonezi. Știm foarte bine că japonezele și chinezicele au acel ten foarte frumos. Bun, și planul de marketing arată în felul următor. Deci avem 3 luni și avem un target de atins. Targetul este în felul următor. Noi lucrăm deja cu brandul acesta de 3 luni și l-am ajutat gen să ajungă în 3 luni de colaborare. De fapt în ultima lună, că atunci am început reclamele, să facă 10.000 de euro. Până atunci el avea undeva la 3-4.000 de euro în decursul la 6 luni. În continuare, noi ne-am axat foarte mult să creăm un sistem care să ne permită acum în ultimele 3 luni, da, din an, în quarter 4, să scalăm agresiv. Targetul este în felul următor. Trebuie să atingem până la finalul anului suma de 100.000 de euro, da? Și asta înseamnă gen nouă ne lipsesc 440.000 de euro, adică aproximativ 90.000 de euro. Și vrem să-i atingem cu o investiție în reclame de 25.000 de euro. Vrem să creștem AOV-ul, valoarea comenzii medii la 180 de lei și în același timp să creștem și conversion rate-ul la 3.5. Rezultatele gen metricile actuale sunt în felul următor. Da, conversia este 3.06, noi trebuie să ducem la 3.5, cum am zis, AOV-ul la 180 de lei și vrem să fie vânzările aproximativ o să trebuiască să fie media de 30.000 de euro pe lună. Bun, acum hai să ne întoarcem la plan, da? Deci am zis, avem planul pe 3 luni, este divizat și ne concentrăm în mare parte pe zona de trafic și zona de conversion, după cum o să vezi tu. Pentru că înainte, în ultimele 3 luni, ne-am concentrat să creăm acest sistem, adică ne-am concentrat foarte mult pe zona de conversie și pe zona de retenție, să creăm sistemul, astfel încât în momentul în care aducem trafic, noi să avem acest sistem bine făcut pentru a face cât mai mult profit în urma traficului pe care îl aducem. Așa că e foarte important și pentru tine înainte să scalezi, să-ți creezi acest sistem în care în momentul în care aduci oamenii să ai de câștigat cât mai mult de pe urma lor.
în primul rând, foarte important, știm foarte bine de problemele de tracking de la Facebook. Am avut niște probleme și cu site-ul pe zona de tracking destul de nasoale, pot spune. Le-am rezolvat cu o aplicație Trackify, dar am vrut să avem să vedem mai în detaliu ce se întâmplă pe site, pentru că asta ne ajută să luăm decizii mult mai bune în momentul în care promovăm. Și pentru asta folosim o soluție numită Triple Whale, e destul de scumpă, ce-i drept, dar se merită long term, pentru că vezi datele și te ajută să iei decizii mult mai bune în campanii, în toate campaniile pe care le faci. Este undeva, noi plătim 300 de euro pe lună pentru această soluție. După, vom face o campanie de Crăciun. Și ce va consta această campanie de Crăciun în prima lună? Va consta în 3 părți. Odată să creiem și să lansăm o campanie pentru încălziri personale, pentru că brandul este încă nou, nu știe multă lume de produsele noastre și trebuie să le arătăm ce facem și cât de bune sunt produsele noastre. După ce vom încălzi persoanele, vom avea o campanie pentru a le oferi acelor persoane care sunt foarte intrigate de produsele noastre, să le oferim o șansă să intre în campania de Crăciun înainte de momentul în care se va lansa public. Și practic aici va fi o campanie de atras abonați, cărora le vom da oportunitatea să cumpere, să profite de oferta de Crăciun cu câteva zile înainte. Și ultima parte este campania de sales, care se va întâmpla de Crăciun, doar că le-am împărțit, o să vezi, în 3 luni toate aceste lucruri, pentru că trebuie luate pas cu pas. În prima lună vom face campania de încălzi persoane, apoi vom avea partea de a gândi exact care va fi promoția de Crăciun, să alegem o tematică, e foarte important să fie promovarea total diferită față de cum promovezi când este evergreen. Și apoi vom gândi campania de a atrage persoanele care sunt intrigate de produsele noastre, să le luăm datele. După, în același timp, vom mai lucra la partea de conversie și la partea în special de a maximiza profitabilitatea, pentru că noi acum o să mergem agresiv în reclame, nu o să avem o ROAS foarte mare și vrem să implementăm niște chestii care să ne permită să fim profitabili și la un ROAS mai mic. Și ce vom face aici? Vom face un upsell de după post-purchase, care deja l-am implementat. Vom face un upsell imediat după ce persoana adaugă în coș produsul. Vom face niște A/B testing la prețul de la produse, pentru că este foarte important să vezi, ok, bun, cât este dispusă piața să plătească pentru produsul tău, pentru că la fel, prețul este relativ tot timpul. Dacă lumea va vedea o valoare în produsul tău mai mare decât ar vedea în alte produse, da? Și valoarea aceea justifică prețul pe care îl ceri tu, va plăti prețul pe care tu îl ceri. Deci e foarte important mai mult să te bazezi decât să ai cel mai mic preț, să te bazezi să crești valoarea cât mai mult, astfel încât în percepția oamenilor tu să oferi ceva super wow. Așa, și aici vom mai face un A/B test. Avem noi o chestie, o presumție la zona de Klaviyo. Avem un pop-up pe landing page în care li se dă o reducere de 10% și vrem să facem niște teste să vedem cum ar îmbunătăți rata de conversie. În același timp, având în vedere că brandul este nou, precum am zis, vom implementa niște, noi le numim Trust Boosters, ca lumea să aibă mai multă încredere în momentul în care dorește să cumpere produsele pentru început prima dată. Și cum vom face chestia asta? Vom face un flow pe zona de review, e o aplicație pe care o folosim, site-ul este pe Shopify, toate aplicațiile pe care o să le vedeți sunt pentru Shopify în special, dar principiile, foarte atent, se aplică pentru orice magazin. Da, vom crea un flow astfel încât să se ia recenzii automat prin această aplicație Stamped. Vom șterge că site-ul avea foarte multe aplicații care doar erau în spate și nu se foloseau aproape deloc. Și pe Shopify este foarte important să fii atent la ce aplicații folosești, să nu încarci tema foarte mult, pentru că asta afectează viteza site-ului. Odată ce afectezi viteza site-ului, automat vei avea de suferit, pentru că lumea nu va aștepta să se încarce site-ul și nu mai cumpără de la tine, clar. Și practic am îmbunătățit viteza site-ului prin ștergerea aplicațiilor de care nu mai aveam nevoie. Apoi, foarte important, la fel, că au fost foarte multe aplicații în spate, la unele aplicații de pe Shopify rămâne acel cod de la aplicație, rămâne în temă și a rămas foarte mult cod și codul este foarte încărcat în temă și vrem să găsim un developer care să intre, să curețe tema, să fie mult mai clean, ca să se miște site-ul mult mai rapid. Vrem să adăugăm niște review-uri pe zona de car page și aici colega noastră, Anda, designerul, are de implementat niște chestii. Vrem să facem niște poze de genul,
cu ingredientele. Și în același timp, în tot acest timp ce facem în fiecare săptămână, trebuie să lansăm 12 reclame noi. Pentru că, din nou, succesul promovării pe Facebook, atât timp cât ai oferta și site-ul bine pus la punct, constă în a lansa cât mai multe unghiuri de reclamă, a găsi cât mai multe moduri de a-ți vinde produsul. Asta se ascunde scalarea pe Facebook și pe TikTok. Și cum vom face noi chestia asta? Vom lansa în fiecare săptămână 12 reclame, combinații de ele, copii și tot așa. Vom scala ce funcționează și vom închide ce nu merge. Pentru că având în vedere că vor fi așa de multe reclame, vor fi și multe reclame care nu vor funcționa și trebuie închise la timp ca să nu mănânce profit. Adică în total vor fi 48 de reclame pe lună, minim. Bun, luna a doua de fapt, pe campania de Crăciun vom lansa acea campanie pentru persoanele care sunt încălzite și care vor să prindă un loc în fața celorlalți, da? De atras abonați, și vom crea campania de sales, o vom construi astfel încât când o să fie decembrie să putem să o pornim direct. În același timp, noi acum toate vânzările pe care le-am adus au fost aduse pe un produs, pentru că fiecare magazin o să vezi că are un produs, și magazinul tău are un produs vedetă, o să vezi că e un produs care are cerere în piață și care are și o marjă de profit mai bună decât celelalte. Acela este un produs vedetă și trebuie să maximizezi foarte tare pe el. Dar ok, îl maximizezi, că alegi pe el, dar în același timp, după ce îl exploatezi cât mai mult, este important să începi să scalezi și zona de orizontală. Și asta o faci prin alte produse pe care le lansezi. Și noi aici vom face chestia asta pe o cremă. Brandul are la momentul actual are 3 produse, are un ser de față pe care îl folosesc și eu și care este super bun. Are o cremă de mâini și o cremă de corp. Noi v-am lansat pe crema de mâini. Și ce presupune asta? Presupune să facem un research foarte amănunțit, research de piață, research de reclame, să creăm un landing page special, să personalizăm puțin flow-urile care s-au creat deja în spate și automatizările, să lansăm ad-uri pentru zona de prospectare și pentru zona de retargetare. Și de același timp, foarte important, continuăm exploatarea pe acest ser care este produsul vedetă la momentul actual, serul cu goji. Și cum vom face chestia asta? La fel, 12 reclame noi în fiecare săptămână, în total 48 de reclame pe lună, noi, total diferite. Și în același timp vrem să încercăm să testăm, să vedem cum funcționează și zona de Google, de YouTube, Snapchat și Pinterest. Mai ales Pinterest, pentru că am auzit, am fost la un mastermind, îți dau un input și mi s-a transmis că pe România Pinterest merge extrem de bine, mai ales prin nișa de femei. Și brandul în special acum, toate produsele sunt dedicate pentru femei în mare parte. De-aia vrem să vedem puțin, să vedem care sunt costurile, pentru că cu cât ai ouăle, da, de la magazinul online în mai multe boluri, cu atât o să fii mult mai stabil și cu atât vei avea mai multe șanse să generezi mai multe vânzări, că să zicem că generezi vânzări. Câteva de pe Pinterest, câteva de pe, 10 de pe Pinterest, 40 de pe Facebook, 30 de pe TikTok, 20 de pe Google, în total se ajung la 100 de comenzi. Foarte ok. Dar la momentul actual, canalele care aduc cel mai mare venit, asta pe toate magazinele, este Facebook și TikTok. Bun, și scalăm ce funcționează și omorâm ce nu merge. Luna a treia, da, decembrie, vom lansa acea campanie pentru Early Bird, pentru cei care s-au înscris și le vom da oportunitatea să profite de campania de Crăciun înaintea publicului larg. Pe lângă chestia asta vom lansa campania de Crăciun de sales. După same time lansăm 12 reclame noi și pe selul cu goji și pe crema de mâini de care am zis. Scalăm ce funcționează, omorâm ce nu merge. Bun, o chestie foarte importantă. Ideea este că noi am creat un sistem în spate în primele 3 luni de colaborare, astfel încât să ne permită acum să scalăm mai agresiv. Și cum va fi această scalare mai agresivă? Printr-un ROAS mai mic. Adică noi vrem la sfârșitul anului, dar la sfârșitul acestor 3 luni, să avem un ROAS overall, da, și pe zona de organic cu tot cu mail să fie un ROAS de 3.5, un Marketing Efficiency Rating de 3.5. Pentru că acum, cel puțin pentru acest brand, este un moment oportun să ia clienți din piață, să achiziționeze, să ia o parte din piață. Pentru că odată ce acei clienți resimt beneficiile aduse de produse, vor cumpăra mai departe. Adică nu sunt produse ca multe general store-uri unde, ok, cumpără odată clientul și nu mai cumpără de la tine. Nu, acesta este un brand care, odată ce clientul a cumpărat, sunt șanse foarte mari să se întoarcă să mai cumpere. La momentul actual nu avem o rată exactă pentru că este la început, dar vom vedea pe parcurs care va fi această rată de recurență. Plus că pe lângă va cumpăra, având în vedere că produsul și cum ajunge produsul
Este o experiență efectiv foarte wow și total diferită față de ce oferă multe firme pe piață. Persoanele vor fi dispuse să recomande mai departe aceste produse și se va crea așa un ecosistem în care, ok, vine paid media, se fac clienți, după se recomandă, vin foarte mulți în organic și tot așa. Dar principiile, cel puțin dacă e un branded store, sunt aceleași și pentru tine. Și asta trebuie să facă fiecare branded store care are produse de calitate. Gen, să ia cât mai mulți clienți, pentru că odată ce devin acei clienți, vor cumpăra mai departe. Pe asta se bazează foarte multe companii mari. Dar în același timp, trebuie mare atenție la partea de cash flow, pentru că de foarte multe ori se întâmplă, da? Să iei clienți, să investești, tu să fii pe break-even sau să fii cu puțin profit, dar fiindcă ai început să scalezi foarte agresiv, să rămâi în lipsă de cash. Sunt foarte multe firme care ajung în faliment nu din cauza că nu sunt profitabili long term, ci din cauza că nu au fost atenți să-și managerieze foarte bine cash-ul pe care l-au disponibil. De-aia mare atenție la strategiile pe care le aplici. Ok, scalezi, dar vezi cât poți să scalezi astfel încât să nu rămâi în lipsă de cash. Foarte important. Din nou, lucrurile se abordează diferit pentru un e-commerce care face 100.000 de euro, da? Și un e-commerce care face 10.000 de euro. Sunt total nivele diferite și abordările sunt total diferite. Dar toate aceste lucruri se fac cu un plan bine stabilit și ai putea să privești planul ca fiind mai degrabă o ancoră, ok. O să vezi că noi am făcut planul ăsta, la fel cum l-am făcut și în ultimele 3 luni pentru acest brand și o să ți se pare ok, băi, dar poate pe parcurs să-mi dau seama că nu este ok. La fel, uite, noi acum pe partea asta de profitabilitate am implementat zona de post-purchase, dar zona de add to cart ne gândim dacă o să mai implementăm upsell-ul, pentru că momentan persoanele vin, ajung pe landing page și după se duc direct către checkout, nu mai trec prin partea de cart page. Să vedem puțin cum ar afecta zona asta de upsell pe add to cart, rata de conversie. Adică o să vezi că pe parcurs sunt lucruri care o să vezi că ok, le-ai gândit la început, dar nu sunt potrivite pentru tine. De asta este foarte important să te mai și mulezi puțin pe ce se întâmplă de față. Dar planul în continuare este foarte important, gen, să nu te duci într-o direcție și după aceea, bun, după ce fac, știi? Adică se întâmplă foarte mult în momentul în care sunt perioade în care reclamele pur și simplu nu merg, da? Câteva zile. Dacă tu ai un plan bine stabilit să vezi ok, care este end result și ce trebuie să faci ca să ajungi acolo, riști să te demotivezi în momentul în care pur și simplu ai câteva zile mai nasoale. Tocmai de asta este bine să ai un plan pe o post de busolă, așa, ca un far, zicem, care îți luminează calea ca să ajungi la rezultatul tău final. Bun, cam asta a fost pe astăzi. Foarte important, scrie-mi ori pe Instagram, ori poți să scrii în comentarii direct dacă vrei să le fac mai concise sau dacă ți se pare ok să detaliezi lucrurile puțin mai mult. În același timp, dacă vrei să vezi mai multe din ceea ce facem și cu ceea ce ne ocupăm la Fabrica de Reclame, o să ai un link în josul videoclipului sau undeva. Dacă nu, poți să scrii tu foarte frumos pe Google Fabrica linioară la mijloc de linioară reclame.ro sau ne cauți Fabrica de Reclame, oricum facem ad-uri și ne afișăm primii. Por în continuare, ne vedem în următorul episod.